Pe care parte să stau? Pe care să stau? Pe care parte să stau? Poți stau aici? Ok. Nu că așteptăm ceilalți, cavaleria. Ați traversat strada prin locul. Da, și dumneavoastră știți ce mi-ați făcut dumneavoastră mie? Ce v-am? M-ați electrocutat. De aici, de la Jmai, până pe Lunca Deasă și înapoi. V-am electrocutat, dar dacă simțiți nevoie, o fac. Da, îmi dați și mie numele dumneavoastră? Poftim? Să-mi dați și mie numele dumneavoastră? Dar dumneata cine ești? Marcel Chilean. Și dacă ești cine ești? Păi da, de ce m-ați electrocutat pe abuziv? Când te-am electrocutat? Când m-ați luat în mașina poliției și m-ați schimbat. Pleacă de aici, că dacă nu te înhăm. Te plimbi cu mașina Ok, asta, nu te bine, crezi. bine, îmi cer scuze, îmi cer scuze. Bine.